Salutare și bine ați venit pe canalul Totul pentru casa ta. Astăzi vrem să vedem împreună la un model de Ford Focus cum se șterge eroarea din bord de la senzorii de presiune, după cum vedeți aici. Hai să vedem împreună. După cum vedeți, ne apare în bord. Tot ce trebuie să facem, oprim motorul. Am oprit motorul, iar acum vom pune contactul. Bineînțeles că veți spune cum punem contactul dacă n-am cheie. Cheia este în mână sau în buzunar. Bineînțeles că se poate pune contactul și la asta. Fără să apăsăm frâna, fără să călcăm frâna, apăsăm butonul Start. După cum vedeți, a pornit contactul. Iar acum, vedeți, ne-a apărut pe monitor acesta. Apăsăm OK. Ia uite, apăsăm stânga. Iar acum vom da în jos, la setting sau setări, cum aveți voi în bord. Depinde de limbă. Așa. Iar acum mergem la Driver Assist. Vedeți? Iar acum coborâm în jos, la aici, după cum vedeți, tire monitor. Iar acum vom ține apăsat, uite, până se încarcă până în capăt aceea. Acum s-a resetat. Vom porni motorul să vedem. Hai să vedem. După cum vedeți, a dispărut. Și va trebui să vedeți dacă aveți o problemă. Pentru că dacă este o problemă, un senzor defect sau ceva, va reapărea după maxim 10 km, va reapărea în bord. Dacă a fost o eroare, atunci nu va mai apărea. Iar dacă este o problemă cu aerul, reglați presiunea din roți. Nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal pentru mai multe videouri și lăsați întrebări în comentarii dacă aveți ceva de întrebat. Până atunci, un subscribe și toate cele bune.